Salutare lume și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Aici o să ne jucăm Minecraft. După cum v-am tot spus că o să jucăm și Minecraft. Ok, nu știu ce e asta. Să știți că eu n-am construit nimic. N-am pus-o doar ca să vă speriu pe voi. Nu, n-am construit nimic. Un chest. Gol. Deci eu n-am făcut nimic. Ia, e ceva aici ascuns în nava acesta? Nu, doar lavă, cred. Ia să spargem pe aici, să vedem. Sunt doar lavă. Curios dacă este ceva ascuns pe aici, să știți, pentru că eu n-am construit nimic. Deci doar ca să vă sper pe voi, nu. Bun, astăzi o să construim, zicește, poate o casă TikTok sau doar o emblema TikTok-ului. Nu știu, hai să vedem, să ne luăm acestea necesare. Eu sper să vă placă. Dacă vă place, o să mai continuăm seria. Stați la față să mă uit să-mi iau culorile. Deci, știu că TikTok e cu mov, parcă. Asta cu negru, cu alb și cam atât. Da, în fine. Bun, deci începem. Facem o casă. Mai să facem o casă, după aia facem pe TikTok, așa. Bun, o să facem o casă foarte mare, dar na, să merite. Punem și noi geamuri. Apoi de astea aceste albe, transparente. Bun, și să începă construcția. Cred că o să construiesc o casă micuță aici. Și da. Nu uitați să vă abonați la canalul prietenei mele, Jolie Rolista. Așa se numește canalul ei, Jolie Rolista. Dacă vreți să vă abonați, face niște videoclipuri foarte frumoase și interesante. La prietenul meu Raul, Ioan Bustan este, să vă abonați și la el. Și da. Hai să facem mai mare căsuță, că na, parcă nu știu, nu vreau să fac eu o căsuță foarte mare, dar na. Să spuneți idei în comentarii ce să mai construiesc pe Minecraft. Acum am gândit eu așa să construiesc ceva cu TikTok, dar să-mi spuneți voi idei ce să construiesc în Minecraft, ce să mai construiesc în continuare. Hai să facem mai. Bă, tot nu știu cum să o fac, bă. Parcă nu-i bine așa, că s-a făcut noapte. Tot așa. Că acum facem noi zi, ca barbasanii. Time, set, day. Așa, am făcut? Am făcut. Bun. Să continuăm. Facem până aici. Și eu sper să vă placă. Dă-te vacă. Deci uitați-vă și voi că mi-a intrat o vacă în casă și nu mai știa cum să iasă. What? Ok. O să continuăm în continuare în construcția casei. Facem așa o casă la bogătaș, așa. Și o să facem și acela cu TikTok-ul, nu vă temeți. Punem ușa așa. Și hai să continuăm. Vreau să fac o căsuță mică și după aceea să facem acela cu TikTok. Deci aici este apă. Au. Deci, da. Nu o să fie o problemă. Putem rezolva. Dar bine că nu este pe survival. Nu știu că peste tot este apă și eu n-am observat. Bă, scrieți-mi voi în comentarii dacă peste tot este apă și eu n-am observat. Cam peste tot. Cam în zona asta, cam peste tot. Dar nu cred, mă, că este apă. Nu, deci n-a fost apă. Dar în zona aceasta, sper. Da.
Doar în zona aceea a fost apă și încă e. Dar, da, continuăm. Oh, vai, ce m-am speriat că o să fac ceva greșit. Facem așa și așa. Și la asta abonați să fac o mare, mare surpriză. Sparg și eu aici așa. Bă, dar cuța asta nu știu cum știe să mai iasă. O scoatem. O să o scoatem noi. Am spart unde era apă. Ok, nu-i problemă. Nu-i problemă. Podea o să facem imediat. Acum vreau să fac căsuță. Bă, nu știu dacă mai fac de fapt podea. Am să doar așa că... Bă, are să face noapte sau mi se pare mie. Asta te fac. Că facem mai ușor. Da, bă, să tot facem noapte. Nu știu de ce, dar... Da. Hai facem așa, să zice că e o căsuță. Și... Lasă-mi băcuțla acolo dacă nu vrea să iasă. Facem aici așa. Și după să facem acela cu TikTok. Aici vreau să fac așa. Să vă arăt la sfârșit și căsuța. Așa. Salut, doamna Văcuță. Asta este căsuța Văcuței. Cum vi se pare? Bine, poate să pun și podea. Dar acum să ne ocupăm. Mă arată de aici. Să facem aici. Îi place la doamna Văcuță nouă acasă. Cred. Bă, eu zic că a ieșit faină. Nu știu. Poate mai fac câteva etaje. Să o facem în atât. Mai facem mai înalt un pic. Poate mai facem numai rândul stratul acesta și ne apucăm de TikTok. Dăm așa. Nu uitați, dacă vreți să mă urmăriți și pe TikTok, am și TikTok, mă cheamă Cristian Mihai 0, dacă vreți să mă urmăriți. Utilizatorul mi-a pus numele așa, TikTok-ul, deci nu eu. Și dacă vreți să mă urmăriți pe TikTok, v-am zis numele. Și da. Ajunge atât căsuța și aici punem geamuri transparente. Să arate, să intre lumină în casă, mă. Dacă tot facem o casă, să facem, mă. Da, n-am vrut să fac asta. Să facem o casă cu, na, cu lumină, terasă direct. Deci nu știu, o să facem și podea, dar cred că prima dată facem podea și apoi începem cu TikTok-ul. Pentru că cine ar sta într-o casă fără podea? Vaca vrea să iasă cumva? Că nu știu. Da, vrea să iasă. Hai să lăsăm să iasă. Noi nu o chinuim. Hai, ieși. Ieși! Așa. Să zicem că a vrut să iasă. Dar nu știu, că tot mungea și m-am gândit că vrea să iasă la iarbă, că... Da. Știți voi. Nu știu, bă, dar oare animalele pe Minecraft dorm? Oare dorm? Că n-am văzut niciodată. Bă, nu știu. O să încercăm, poate, să vedem. Da? Am adus bine. Bă, ce m-am speriat că sunt geamuri transparente și nu mai prea văd geniale. Și eu cred că n-am pus bine și na. Da. Dacă e bine, imediat terminăm. Punem și podea ca să n-are de urât. Și după aia începem cu TikTok-ul.
Asta nu e căsuță foarte mare de wow, dar v-am zis că nu vreau să fac o căsuță foarte mare pentru că am făcut așa ca să arate mai fain ăla cu TikTok, doar în așa, blocuri de golden, casa din diamond, podeaua din golden. Am arătat aici un cub. Poate dacă mai facem episoade de Minecraft o să facem o casă mare și ferme și așa. Dar doar dacă văd că vă place. Bun. Imediat o să facem și TikTok-ul. Facem aici așa, să nu arate urât. Bun, hai că trecem direct așa, că nu mă mai tot duc până acolo, să mai tot pun și așa. Bun, facem aici așa. Hai că imediat terminăm. Easy. Lemon squishy și poate al doilea episod despre lumea asta o să facem. Dacă o să fie al doilea episod. Dacă văd că vă place seria și așa, apăsați butonul de like și de subscribe. O să continuăm. Da. Nu știu, aștept comentariile voastre ce să mai construim pe Minecraft. Ziceți-mi voi ce să mai construim pe Minecraft. Că sunt chiar curios, că vreau idei de la voi să vedem ce v-ar plăcea să construim. Gata, haideți să mergem să ne apucăm de TikTok. Bine, nu o să-l fac eu perfect. Fac unul pe negru și unul pe alb. De asta de TikTok pe negru și una de pe TikTok pe alb. Nu știu dacă o să-mi iasă foarte bine, dar încercăm. Facem un